Doamne, m-a părăsit BFF-ul. Ce să fac? Laba. A rămas singură o nubă. Îmi pare foarte rău, dar nu am prieteni. Ce să fac? Ce să fac? Fac laba. De ce plângi? De ce eu ar trebui să plâng? Vezi că nu am prieteni? Vezi că sunt un noob? Mă simt nimeni. Îmi pare rău, dar vrei? Îți dau 10 ca Robux, îți faci skin-ul și apoi îmi scrii. După te adaug în grup cu prietenii mei. Vrei? Da, pula! Iată-mă! Ce frumoasă te-ai făcut. Arăși ca dracu, muma pădurii! Grup? Ne vom juca împreună, vom râde împreună, vom face ce vom dori. În grup.